Oricum, i-am luat un Jaguar. Dar o să vă zic despre tot ce am făcut acum. Singurul lucru pentru care mi l-am luat în primul rând este că taică-miu nu mă lăsa în pace, mereu vrea. Așa că am găsit acest loc numit Happy și după am fost întâlnit, nu prea pot să zic întâlnit, l-am întrebat unde e șeful și acum nici nu am fost să mă duc la el și a venit managerul și mi-a dat întrebări. Cred că a și uitat cum eram, că m-a întrebat ce caut aici cu cu uniforma. I-am zis deja prostului că lucram aici, că sunt noul angajat și după a făcut și după a suflat de parcă nu avea aer destul. Mi-a arătat chestii și se pare că el a fost în armată și generalul la care l-avea îl bătea de mama focului. Și l-a bătut așa de mult că ochiul stâng îi arăta așa, care credeam că e destul de tare să ai așa un ochi. Ok, asta e camera de pauză, încearcă să găsești niște colegi pe aici să vezi dacă te îndăvesc. Ok, cum spui. Mașinăria nu vrea să meargă niciodată. Crezi că te pot ajuta? Că taică mi-a lucrat la chestiile astea. Hei, unde-i berea? E pe stânga, bă. Doamne, tip nou, nu arăți bine. Am fost aruncat încercând să reparez ceva, dăm naiba o pauză. Hei, vino aici, te rog. Măi, dar ce de bara înfiorătoare. Vino că stai aici. Dar vine de jos. Ce naiba? Poate vine la mine, nu știu. Bună, ce mai faci copile? Stai un minut, ce naiba, ai turbat? E un bătrân de barba înfiorătoare și am fugit din spaimă. Da, el e omul de serviciu. E de aici de mult timp, nu mai știu de când. Și de când lucrează aici mai exact? Adică, nu știu, pare așa de bătrân, zici că e deja pensionar. Da, cred că ar trebui să știm când a fost făcut locul ăsta ca să știm de când. Ia un tip nou, eu nu știu totul din acest loc, nu sunt expert, el e. Și cam atâta mi-a spus. Am plecat mai mult eu de voi pentru că, să fiu sincer, nu prea aveam chef să mai aud ceva din tipul ăsta, că deja aproape am fost... hei, puștule, sunt eu, ăla care te-a chemat în debara, am vrut să... Respectul va trebui să vă întrerup pentru că nu prea mai am timp pentru asta, ok? Dacă tot pleci, uite un sfat. Știi, mașinăria aia de la cancelarie nu merge niciodată. Nu venea să cred. Tipul ăla chiar are o dreptate. Dar ce era mai ciudat era că nu mi-am primit încă o muncă, că am fost aici de câteva minute și încă nu am primit nici o muncă. Hei, managerule, care este munca mea acum? Vei pune pe rafturi cu colegul tău Emoloi. Are niște probleme de comportament, dar oricum, spor la lucru. Vedeți ce spuneam? Salut, cred că trebuie să te ajut. Ești tipul care a încercat să repare aia? Din păcate, da. Da, sunt. Am auzit ce vorbeai cu acel manager, de ce ți-ai cerut o slujbă? Ăla-i mereu îi uită pe tipii noi de aici care vin, știi? Atunci dacă ai fost ca mine, de ce doar n-ai chiulit de la muncă și să fii plătit? Mi-aș fi dorit eu, chiar asta am încercat, dar din cauza acelui turnător bătrân care... Ți-am spus să nu ceri. Nu tot ar fi fost părât de acel bătrân? Dar unde s-a dus nebunul ăsta? Hei, ce faci?
Trag un puf. Stai că nu te-am văzut prima dată, știi ce zic? Trage un puf? Ce vrea să zică ăsta? Ăsta fumează? Păi, na, ok. Își face viața un calvar, dar ce naiba să-mi pese mie? Bună, tip nou, cum ți-a fost tura? Urâtă de tot. Na, asta este, scuze să au. În sfârșit, ies din tura asta. Oh, scuze că te întrerup, dar trebuie să-ți spun de salariul tău. Nu era 60 de lei pe oră? Nu, 60 de lei pe zi. Păi scuze dacă sunt prost, dar pe anunț scria 60 de lei pe oră, deci... Ascultă aici, dacă nu-ți place poți să ții de mine. Revelație și iată asta cu tipul Lemo. Se pare că ăsta chiar că nu. Așa că m-am dus la goană după ce mai proastă, că trebuia să vină un tip ca să pună un boschetar la punct. Oricum, asta a fost prima mea zi. Știi ce spun viteză? Stai, tu nu ești viteză? Nu, eu sunt Frank. Ăla a plecat. Păi, nu mai zic din nou.